Neața toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Data asta jucăm niște survival cu Raluca și așa pe cea dacă s-a apăsat butonul de like să sunteți noi pe acolo câteva. Și eu sunt în casa lui Raluca. Am și o cafea. Că mi-a zis, nu știu, dar eu am avut permisiunea să iau cafea din frigider, că uitați să văd. Aici are cuptoare ce este de, nu știu. Hai să, eu mai are de făcut mult casa asta și dacă are nevoie de ceva, i-am zis că vă ajut și hai să vedeți ce am făcut și eu când eram aseara online cu ea. Și voi face mai multe camere pentru că m-am uitat și la alte clipuri că facem. Da? Să nu... Aici n-am făcut mai nimic. Așa am găsit să-mi pun pe cap. Lasă. Hai, asta, nu știu, m-am gândit la un model pe jos. Și iar asta va fi camera mea. Aici trebuie să fac încă ceva. Acolo m-am gândit să pun niște joace, nu știu, în fine. Și să răgușită, asta un pic, poate intra cineva. Pentru că azi mă gândeam să stau cu Raluca și poate filmam. Da, și trebuie să-mi scot căștile ca să vorbesc cu Raluca. Și ca să filmez cu ea. Pentru că altfel nu pot, pentru că am încercat și cu rapte în față am încercat. Și doar cu căștile toate jos pot filma. Deci, uitați, n-am o ordine în inventar și uitați ce mi se întâmplă. Dar nu... Las. Să trebuiască să fac picking de picat. Da. Aici va veni un... Aici îi zic. Și după, uite aici, să fie o canapea, un colț și cu o măsuță, să fie cam aici pat. Și aici să vină televizorul. Nu, cred că aici cu un pat, aici vine televizorul, aici vine, nu, aici vine capul. Da, așa fac. Și va fi mult mai fain. Încolo voi face, încolo și aici, cred că voi mai face camera încolo sau încolo, nu știu. Pentru că, nu știu, e cam dicta mai muntele și am și foarte multe. Și da, balconina terminatul e destul de, nu știu, cu LED nu știu, destul de, nu știu, hai. Lăsăm așa. Și aici mă gândesc să pun toate țesările, de la capăt la capăt. Aici, așa, și aici la fel. Sau aici puteam să pun țesările. Dar nu că nu-mi prea plac cu ăsta. Deci, asta a fost, nu știu, ceva, o cameră de realizat. Și hai să luăm să facem chesturi. Așa. Să văd câte chesturi îmi trebuiesc. Da. 5. Eram eu sigur. Când ies 5. Unul aici. Aici. Stai că mai trebuie să mai iau le. Ce noroc că m-a... Iau le din ăsta. Să mai fac și cu asta.
Așa. Ca să pot eu să fac încă un gest. Bine. Și dacă am Minecraft-ul în română, sper să nu vă supărați pe chestia asta, pentru că nu eu l-am dat și... Nu eu l-am dat. Pur și simplu mi l-a dat fratele meu. Că am intrat într-o zi pe 1.9 și nu știu ce înseamnă ceva. Și l-am dat pe română. Și frumos așa. Stați așa. Da, este în online, dar nu. De fapt o să spun, dar nu acum, pentru că eu acum filmez. Sper să uit la clipul ăsta și să înțeleagă. Hai să fiu eu. Ok. Cred că mi-ajung, dar încă un chest nu strică. Deci, și mă doare în gât și nu pot să vorbesc mai tare. Dar voi să vă dați sonor mai tare, pentru că, da. Pentru că nu pot eu să uitați. Cred că mi-ajung, dar hai să facem și niște site. Niște site. Așa. Nu, da, mai avem să fie unelte. Unelte. Așa. Capsule. Perfect. Mâncare. Len. Wood. Minereuri. Multe mâncare, lemn, minereuri, piatră. Piatră. Virgulă. Grevă. Grevă. Iar aici, în fine, alte. Altele mai mari, perfect. Așa și bun. Deci, cam atât episod. Sper că v-a plăcut și dacă mai aveți episoade, de ce nu episod. Sper să vă placă și noi. Ne vedem.